v-am găsit YouTube cu o nouă serie de survival games. Hai să întâiam pe arena, întâiam pe asta. What the fuck? Cum se vede? Hai să facem asta, distanța mai mare. Cam așa. Sper că se aude destul de bine la voi. Ia să vedem cât timp începe. Încă nu. Destul de bună mapa. Sper să o și câștigăm. Îmi doresc foarte mult să câștig mapa. Pentru asta un prim episod de survival games. Un prim serie. Și acum așteptăm ca să înceapă. Hai mă, că nu începe. 3, 2, 1. Hai că mă duc după ăsta pentru că îl văd pe ăsta mai păiat și de ce. Mă duc să-l omoi. Hai că nu mă omoi, că Klein are nicio șansă în acest meci. Decât să stai tu pe acolo să mă uit. Hai să mă omoi. La mine. Poate să-l omoi. Asta știi să vezi pe atunci să mergem după ăla. Pentru că nu mai ai multă față. Hai mă, că n-ai nicio șansă tu în fața mea. Te crezi așa de smecher că l-ai bătut pe ăla? Hai să vedem. Bine, boss. L-am bătut și pe ăsta. Unde sunt itemele? Așa, al ălalt. Să facem un județe. Încă, na. Bench. Până fac am făcut specul. Aici e de sub acestui, din câte știm noi pe calatul ăsta.
Este cu sabia, nu sper să ducea repede. Așa. Bine, mâncăică. Noi îngem puțin inventarul. Mai bani. Nu ies că am speriate cum sunt. Da. Dacă mai este ceva timp. Ea mai bună să-mi pun oaie. Nope. Nu la spawn bine atunci. Unde să se dacă nu la spawn? L-am văzut. Cred că vine încoace. Bine. O să-l iau eu pe ascund după ce mi-a pus mai ascundit. Bețe, nu găsim. Sunt o sabie de aia. Oh, vine pe mine. Oh, fucking god. Primul episod am rămas cu ăla și ăla a câștigat nesimțitul. Abia e mult mai bun decât mine, n-a dat cum să-l bat. Deci am făcut câteva kill-uri. Am fost bun. În următorul episod vă promit că voi câștiga. În episodul 2 din Survival Games. Mâine voi pune și episodul 2 din... voi pune, da, episodul 2 din ăla Minecraft Survival. Da, și nu uitați să... Și vreau să-i fac o mică promovare lui Sensei Amet. Eu mâine voi face timp cu el pe Survival Games. Nu uitați să-i dați să vă abonați la el pe YouTube, îl cheamă Sensei Amet și la o poză cu un dinozaur micuț de plus. Pune și el două videouri ca mine cu Minecraft. Dacă îl filmează ca mine, filmează cum filmam eu înainte. Și eu am fost Emăie.